Numele tatălui și a fiului și a sfântului Duhamin. Dumnezeu cel lăudat între ei mi-a preamărit treimea mucenicilor pe sfântul Trofim, pe sfântul Savatie și pe sfântul Dorimedont, Căci într-un dânsul crezând au surpat pe vrășmașul, prin rugăciunile lor, Iisuse Hristoase, Dumnezeu le ne pe noi. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi cu fulgerele Duhului cele prea luminate, luminându-vă, risipiți norii cei întunecați ai Sufletului meu, luminați-mi gândul și deschideți-mi buzele spre laudă, ca să vă preamăresc pe voi fericiților mucenici ale Hristos, Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu vitejia cugetelor ați stat împotriva celui cu cuget deșert care vă silea pe voi, mucenicilor, să vă închinați zeilor celor fără de simțire și prin multe chinuri ați fost aduși jerfă întreagă împăratului tuturor, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Datu-vi savă o putere de la Dumnezeu a toți să surpați toată puterea balaurului, cinstiților mari mucenici, ostașa ai Sfintei Treimi, Sfinte Savatie, vrednicule de laudă, Dumnezeescule Dorimedond și Sfinte Trofim prea fericite și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Cu darurile tale cele izvoritoare de lumini, ceea ce ești de Dumnezeu dăruită, însă și ușa luminii, luminându-se, vitești mucenici au trecut în tunericul cel adânc al chinurilor celor nesuferite, lăudându-te pe tine. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! cu socoteală foarte înțeleaptă și cu gândul întărit ați mers către ispita chinurilor, fiind chinuiți cumplit, dar rămânând neclintiți și cu cuget nebiruit. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Cu vărsările sângirilor, vopsind prea sfințită porfiră, vitejilor ostași, acum stați înaintea nemuritorului împărat, neîncetat, făcând rugăciuni pentru noi către Domnul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfâșiindu-vi vise trupurile în multe feluri și cumplit fiind în, întinși și fiind dați la fiare de tot felul de chinuri suferind, nu v-ați lepădat de Hristos, prea lăudaților ostași, sfinților mari mucenici și acum și puruia și în vecii vecilor, amin. La legile stăpânului, cel ce s-a întrupat din tine, plecându-se vitejii ostași, Preacurată fecioară a obiruit pe cei fără de lege, avându-te într-un ajutor pe tine, care miliești sufletele noastre cel ce a întărit din început cerurile, într-un pricepere și pământul pe ape la a întemiat, pe piatra poruncilor tale, Hristoase, mă întărește, că nu este sfânt afară de tine unul iubitorile de oameni. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-vă mucenicilor cu răbdare chinurilor, ați fost spânzurați pe lemn și cu unghii, de fiervi s-au șuvițat coastele martirilor, prin dezbrăcarea trupului v-ați îmbrăcat cu dumnezească nestricăciune, stând înaintea pururea lângă scaunul preasfintei treimi. Sfinte Mucenice, trofim, roagă lui Dumnezeu pentru noi! Fiind bătut pentru Hristos, Sfinte Mucenice, trofim, cu bucurie ai suferit mulțimea durerilor, privind la dumnezeiștele răsplătiri, cele din ceruri și la îndulcirea cea nesfârșită de care te-ai învrănicit acum, să, săvârșindu-ți nevoința și făcându-te îndulcire stăpânului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, răbdând chinurile ca un viteaz, Sfinte Savatie, cu bucurie ți-ai dat sufletul în mâinile lui Dumnezeu și bine te-ai odihnit în locașurile cele cerești, biruind pe cel ce ticoloșește s-a surpat de acolo și ai primit darurile biruinței și acum și pururea și în vecii veci amin. ca pe o cămară curată împărătească. Chemându-te pe tine într-ajutor, adunarea cea cu numărul de trei mucenici, prea curată fecioară, locașurile demonilor până la pământ le-a surpat și s-au mutat la locașul măririi celei de sus, cinstindu-te pe tine cu laude întotdeauna. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Depărtându-vă de priteșugul trupului, prea lăudaților, prin multe și mari dureri v-ați unit cu Dumnezeul cel preandurător, care v-a iubit pe voi pentru milostivirea sa și cu patimile sale au omorât patimile voastre. Sfinte mucenice, trofim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Părările tale, Sfinte mucenice, trofim s-au îndreptat mucenicia către căile cele înțelepte, cu care înfrumusețându-te și ținându-te cu încălțăminte de fier ai sfârmat capul și boldurile lui Veliar, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ritoricește grăind cele dumnezeiești, Sfinte Trofim, mult chinuitorule, mult chinuitule, ai rușinat pe tirani și cu sângirile tale sfințind pământul, acum cu bucurie te desfătezi în rai, cerând mântuire pentru noi și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. și cei tari, chemând spre ajutor pe preasfântă fecioară, pe cea de Dumnezeu dăruită și cu totul fără de prihană, au trecut cu cuget nemișcat mulțimea chinurilor și valurile cele rele. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! prin o a duhului luptătorii cei vrenici de laudă cu liniște au plutit pe luciul chinuitorilor și cu sfințenie s-au liniștit către limanul mântuirii, cei cel fără de valuri. Sfinte mucenice trofim, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, văzându-ți membrele risipite pe pământ și primind oțet pe nările tale. Sfinte mucenice trofim, mirosuri de bună mireasă mai primit de la dragostea lui Hristos, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh ca unul care te-ai făcut sfetnic îndrept îndreptărilor lui Hristos, de tot le-ai lepădat de sfaturile vrășmașilor celor fără de Dumnezeu, sfinte mucenice dorui mendont, și te-ai supus chinurilor, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu puterile care erau trimise de la tine, Hristoase, întărându-se pătimitorii, după lege sau au nevoit, lăudând pe preacurată Maica ta, care în chip de negrăit te-a născut pe tine, Curățește-mă, mântuitorile, că multe sunt fără de legile mele și te rog, ridică-mă din adâncul răutăților, că și către tine am strigat și mă auzi Dumnezeul mântuirii mele. Ca unul ce ești în tărire, nevoitorilor și reazem al, al, dreptei credințe. Biserica cinstește și laudă nevoința ta cea luminată, pururea pomenite, pătimitorile, viteazurile, mărite, mucenice, trofim. Împreună cu cei ce s-au nevoit cu tine fericite, cere milostivire pentru cei ce te laudă pe tine, ca unul ce ești nebiruit. Sfinte mucenice, dorime roagăte roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Împodobindu-te cu chip de săvârșit prin plecările cele către Dumnezeu și fiind ars fericite, cu frigări încinse în foc și coastele fiindu-ți sfâșiate fără de milă, mucenice doriment, cu tărie ai răbdat. Sfinte mucenice, trofim, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Dorind a vedea slava lui Dumnezeu cea negrăită, ți s-au orbit ochii cu fier ars. Sfinte mucenice, trofim și cu mulțumire cântai Domnului, binecuvântat este Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Fiind aprinși de dragostea cinstitei trei, câte trei ați săvârșit acele prea mari nevoințe și acum vă veseliți cu mulțimea puterilor cerești, cu care împreună aduceți-vă aminte de noi, cerându-ne de-a dezlegare de păcate. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind stăpână mai curată decât toată zidirea, ai născut pe cuvântul cel închip de negrăit, s-a întrupat din tine. Pe acela iubindu-l, pitejii mucenici au răbdat focul chinurilor. Sfinților Mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Cu trupurile despuiate, luptându-vă împotriva chinurilor, ați primit podaba nestricăciunii cu rușine veșnică, îmbrăcând pe vrășmașul și mutându-vă către odihna acea dumnezească, purtând cununi, Cântați, preoți, binecuvântați, popoare prea înălțați pe Hristos într-un toți vecii. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Urmând patimilor lui Hristos, mucenicilor, legați ați fost de lemne și cu cuget viteaz ați suferit chinurile și împăraiele sângiuirilor voastre, necând cetele demonilor cele prea viclene. Dumnezeiește cântați, preoți binecuvântați, popoare prea înălțați pe Hristos într-un toți vecii. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul să se laude Sfântul Trofim, să se mărească Sfântul Savatie și să se cinstească Sfântul Dorimedond. Astăzi, stâlpii cei nemișcați turnele cele de pază ale credincioșilor, luceferii bisericii cei strălucitori, care dumnezeiește, o luminează pe ea, cu razele nevoințelor lor cele prea mari într-un toți vecii. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ca un prunc tânăr ai născut prea curată fecioară, pe Hristos Dumnezeul nostru Cel, care este înțeles de o ființă cu Tatăl și cu Duhul, pe acela cu o sârdie mărturisindu-l vitejii, mucenici bărbătește se nevoiesc, cu care împreună cu credință te fericesc pe tine, preasfântă toate neamurile și toate limbile într-un toți vecii. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându și prea înălțându-l pe dânsul într-un toți vecii. De șapte ori chinuitorul candeilor a ars nebunește cuptorul pentru cinstitorii de Dumnezeu, dar văzându-i pe aceștia, mântuiți de o putere mai mare, făcătorul și mântuitorului, a strigat, tineri, binecuvântați-l, preoți, lăudați-l, popoare, preanălțați-l într-un toți vecii. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! puterea ziditorului tuturor ați înfruntat pornirile fiarelor și ați rămas nevătămați de ele, mucenicilor, minunându-se toți de răbdarea voastră cea neclintită. Pentru aceea, unindu-vă cu cetele mucenicilor, rugați-vă pentru noi pururea. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Ca niște jerfe v-ați adus la masa acea tainică, fiind tăiați de sabie prea lăudaților și acum... Vă sălășliți cu bucurie în locașurile cele celor întâi născuți, văzând slava lui Dumnezeu și luând roadele ostenelilor voastre și darurile nevoinței. Sfinților mucenici, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Veniți, credincioșilor, să ne adunăm într-o unire ca să mărim acum pe Sfântul Dorimedont, pe Mucenicul Savatie și pe Lăudatul Trofim, pe mărturisitorii cei tare ai adevărului, pe strugurii cei din via cea înțelegătoare, din care se strecoară vinul veseliei celei adevărate cu Dumnezeescul dar, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, astăzi răsărind pomenirea cea într-un tot prăznuitoare a înțelepților nevoitori, cu adevărat mai mult decât razele soarelui luminează pe toți, îndepărtând în întunericul patimilor și norii lenevirii, cu ale căror rugăciuni cuvinte dăruiește-ne tuturor milele tale și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Soarele cel cu adevărat ne-a pus, care a răsărit din coapsele tale, fecioară, păzindu-te pe tine într-o feciorie, cu lauda aluminat pe nevoitorii care s-au nevoit ca niște viteji pentru dânsul. Cu aceea împreună roagă pe el să se milostivească spre noi, cei ce cu credință te mărim pe tine. Înspăimântatul s -a... De aceasta cerul și marginele pământului s-au minunat, că Dumnezeu s-a arătat oamenilor trupește și pântecele tău s-a făcut mai desfătat decât cerurile. Pentru aceea pe tine, născătoare de Dumnezeu, începătoriile cetelor, îngerești și omenești, te slăvim. Răbdând bărbătește durerile chinurilor, ați câștigat viața cea fără de durere împreună, sfinților dorimedonți și, și trofim și savatie înțelepților. Pentru aceasta, Biserica lui Hristos prăznuind sfințita voastră pomenire, dumnezeiește se veselește. Mai mult decât razele soarelui strălucind voi cu lumina cea mucenicească, prea luminaților, mucenici, luminați toată lumea și gonind de la mijloc negura înșelăciunii, străluciți în toată lumea cu lumina dreptei credințe. Pentru aceasta, cu bună cuvință, fără de rătăcire, umblând pe calea dreptei credințe, ca într-o lumina zilei prea lăudaților biritor, rugați-vă lui Hristos Dumnezeu să dăruiască iertare de greșeli celor ce cu dragoste prăsnuiesc sfântă pomenirea voastră. Cinstita Elena a scos sfânta crucea a Mântuitorului în pământ fiind ascunsă și a umplut marginile lumii de bucurie, poruncind să fie înălțată în biserică, și ca un șeptru aduce la curățile împărătești, pentru aceasta strigă către fiul său, întindeți ți stăpâne, mâinile tale și primește crucea care se arată tuturor tărie, iar ție înțelepte și biruință și cu darul învață neamurile să se închine cinstitei cruci și patimilor lui Hristos, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și purărea și în vecii vecilor. Amin.